Vă mulțumesc pentru că v-ați abonat la canalul meu și vă mulțumesc că, iată, suntem o comunitate din ce în ce mai mare și frumoasă și aproape ajungem la 1000 de abonați. Un like, un share, o activare a notificărilor, adică acel clopoțel, ar fi binevenită pentru algoritm. M-ar ajuta foarte mult. Haideți să trecem acum la subiectul zilei de astăzi. În momentul în care îmi aleg un parfum, de cele mai multe ori, pentru mine este foarte important să îmi inspire ceva, să existe acel sentiment de nostalgie în momentul în care îl port, să îmi trezească niște amintiri frumoase, să mă transporte într-un anumit loc și să-mi creeze o anumită imagine sau o anumită poveste. Adică îmi aleg parfumurile și în acest context, nu doar pentru că îmi place mirosul, ci și pentru că, ca toată lumea, am și eu stări mai proaste, am momente de anxietate, am momente de supărări și atunci aceste parfumuri chiar îmi fac foarte bine. Să începem acum cu primul parfum pe care l-am ales din categoria aceasta de mood lifting. Un parfum care mă face fericită pe mine din colecția mea, de exemplu, este și acest Indomitable de la Paris Corner pe care l-am cumpărat lunile trecute. Este un parfum care e printre acele parfumuri de vară, aș putea spune, care cu adevărat îți schimbă dispoziția, mai ales dacă este o zi foarte călduroasă sau o zi în care nu ai chef să porți ceva foarte dulce, ceva foarte greu, care să încarce atmosfera. Acesta mi se pare extrem de ușor de purtat, extrem de vesel, tonic, optimist, îți dă și o stare așa de energie în cazul în care nu stai foarte bine cu energia și n-ai chef de activități în ziua respectivă. Este și o sticluță foarte faină, așa veselă, așa mi se pare. Și mirosul este la fel de revigorant și de plăcut. E genul ăla de parfum spre care tind foarte mult mâna în momentul în care vine vara, pentru că și persistă destul de bine, mai ales la început, în primele ore, are o proiecție foarte bună și miroase a portocală proaspăt stoarsă sau abia desfăcută și a suc de portocale. Cam așa l-aș vedea. Am mai vorbit despre el pe canalul meu, dar mi se pare că face parte din topul ăsta, adică trebuia inclus în categoria parfumurilor care mă fac fericită. Este un parfum foarte vesel, foarte ușor de purtat. E acea portocală realist redată, adică se simte foarte bine și e mai mult portocală, nu mandarină, adică nu e extrem de dulce, nu mi se pare dulce, e dulce amărui. Așa îmi pare și cu ceva verde, așa foarte înțepător un pic, are proprietatea aceea un pic înțepătoare la miros, te ciupește de nas, cum ai desface un citric, exact așa. Are și un pic de neroli care se simte, dar mi se pare foarte potrivit pentru genul ăsta de parfumuri. Adică, cumva, cred că, nu știu, dacă ai o zi mai proastă și încerci Indomitable, s-ar putea să te facă să te simți altfel și mai ales dacă vrei să pleci undeva și n-ai o stare foarte bună, ești un pic cu moralul mai jos, ăsta îți ridică clar moralul. Un parfum care iar te face să te simți așa ca pe norișori pufoși, roz și foarte, foarte plăcut și ușor de purtat, este și Marshmallow Blush de la Paris Corner.
Este interpretarea celor de la Paris Corner pentru Yum Bougie Marshmallow de la Kayali și mi se pare că la fel nu este un parfum foarte complicat, este mai mult spre partea gurmandă decât acesta, deși și acesta pentru cei care iubesc foarte mult portocalele ar putea fi ca un gurmand, fructat, dar ăsta este mai mult fructat, cremos, vanilat, miroase și un pic ca frișcă, a bezele, e în direcția asta, jucăuș, tinerel, foarte jucăuș, aș putea spune, cam ca bărbărihăr pe acolo, cam așa l-aș... A mai apărut unul pe care am pus ochii de la Atralia, dacă nu mă înșel, ceva cu pink. O să las numele pus pe ecran. Pink, blush, nu mai știu să vă zic acum numele, dar am pus ochii pe el pentru că e mai mult spre bărbărihăr și m-ar interesa mai mult ceva de genul acela, dar l-am folosit și pe acesta cu plăcere, adică și Marshmallow Blush l-am purtat și vara, l-am purtat și în sezon mai rece pentru că e destul de versatil, așa mi se pare, și este foarte delicios așa, adică nu e un dulce extrem, e ușor de purtat, aerisit așa. Pudrățel, la fel. Dacă ai o stare mai proastă într-o zi, mi se pare că și căpșuna, în general în parfumuri, te bine dispune, îți dă o stare mai bună. Și dacă toți suntem la categoria asta, ăsta să zicem că este un parfum care îți oferă un confort, adică este și un pic cozy așa, dar mai am unul de inclus această categorie și anume Rose Extase. Rose Extase de la Nina Ricci, chiar dacă a fost discontinuat, din câte știu, eu de asta l-am și cumpărat, este din acea categorie a parfumurilor care mă bine dispun. El trece practic de la notele de fructe roșii de la început, care îl fac să fie foarte suculent așa, suculent ca un fel de gem de fructe roșii, și se duce spre un trandafir foarte fin, foarte, foarte fin și feminin, și pudrățel, ca o pudră de farduri așa, sau un ruj, plus o zmeură frumos redată în mijloc și un mosc alb în bază. Este un parfum la care îmi place foarte mult și prezentarea, e foarte elegant, este de la Francis Kurkdjian, el a creat acest parfum și se simte amprenta lui pentru că e o amprentă așa feminină și destul de rafinată, adică este mai elegant decât Marshmallow Blush și mai matur. Persistă și acesta destul de bine, poate nu proiectează chiar ca blush, dar are o proiecție destul de bună și mi se pare și un pic mai spre partea asta de dulce. Dar un dulce fin, adică nu este un dulce năclăios pe care să nu poți să-l porți vara. Eu pot să scot o zi de purtare și vara pe temperaturi mai mari cu acesta. Și mi se pare că este în direcția parfumurilor trandafiroase, tinerești, așa cum este și Delina, pe care l-am adus aici ca idee, pentru că și el mă face să mă simt fericită, adică mă duce așa într-o stare de un pic, îmi trezește amintire de petrecut timpul într-o zonă cu mulți trandafiri, dar totodată acolo, prin contrast cu acei trandafiri, există și niște fructe, cum este și la acesta, niște fructe foarte vesele. Adică
Găsești, în cazul Delinei, niște licii, care sunt fructele mele preferate, plus rubarbă, iar aici găsești niște fructe roșii și zmeură. Cam asta ar fi diferența între ele, dar ambele îmi dau acea stare de confort psihic și de calm, de reducerea anxietății prin notele lor, care sunt și destul de pufoase așa, adică mai ales și în Delina ai și cașmeran, ai mai multe note care sunt așa foarte fine și direcția feminină. Cam așa mi se pare, adică nu e greu ca Delina exclusiv. Originalul mi se pare mai ușor de purtat. Iar Rose Extase este și el din această categorie și am zis să-l menționez pentru că de Delina am tot vorbit și clar sunt pe același vibe. Dacă tot suntem la trandafiri, pentru că este o notă care într-adevăr mă bine dispune foarte tare și mi se pare că îmi calmează anxietatea, dar este și o notă nostalgică așa, pentru că mă duce în momentele în care mă plimbam când eram mai mică, lipsită de griji, prin grădini cu trandafiri, din aceea de grădină, da, cu petale foarte cărnoase și catifelate. Un alt trandafir catifelat, nu la fel de catifelat ca Rose Extase sau ca Delina, este un trandafir mai aspru un pic și mai verde, dar totodată este și foarte realist. Adică ăsta mi se pare din Flora Botanica trandafirul cel mai apropiat de realitate, de cum aș simți eu acel moment în care aș fi dimineața într-o grădină cu foarte multe plante, niște plante deosebite, verzi, care sunt și un pic așa cu niște spini, poate, cum arată și pe cutie, adică nu cele mai blânde plante, cum ziceam, sau cele mai catifelate, dar și cu mulți trandafiri cu rouă pe ei, care și acea proprietate de prospețime a dimineții. Te simți efectiv ca într-o dimineață în care ai deschis geamul și te-a lovit acel aer din grădina respectivă. O grădină botanică, așa îl văd. Este un trandafir care te duce efectiv cu gândul că te-ai plimba în natură. Atât de bine făcut este și îmi pare tare rău că nu prea se mai găsește și că e și acesta discontinuat. Da, am inclus astăzi am inclus două parfumuri care, din păcate, nu mai sunt. Cele mai bune văd că dispar, din păcate, în timp. Dar mie mi se pare că dacă ar mai fi acest parfum, cred că se mai găsește, de la prețuri mult mai mari decât l-am cumpărat eu. Parfumul ăsta, efectiv, are calitate și de nișă, are un miros unic, poate fi ca parfum semnătură, este și foarte puternic, proiectează foarte bine, va fi complimentat de cei din jur. Este acel trandafir verde unic pe care nu-l mai găsești pe nicăieri. Mi se pare că ar mai fi o variantă, ceva cu Botanical Garden, ceva de genul. Am citit undeva care exista un trandafir care seamănă cu Flora Botanica. Să-mi lăsați și voi în comentarii dacă știți un astfel de parfum, pentru că după ce o să îl termin pe acesta, din care chiar am început să consum bine de tot, pentru că până la urmă de asta am cumpărat parfumurile, ca să pot să le port și să-mi dea acea stare de bucurie interioară. Așa că, da, dacă găsiți ceva care seamănă cu frumosul acesta, vă rog să-mi scrieți, pentru că mi-ar plăcea să existe un înlocuitor, ceva care să mă ducă cu gândul aici. Bun, mai departe, alt parfum care mă face să mă simt mult mai bine și îmi ridică moralul, ar putea fi și acest green tea. Green tea este oarecum ca Indomitable în ideea aceea de ceai verde foarte realist, foarte ușor de purtat, foarte citric, cu multe
niște lămâi cu mult lime, care este așa, easy grab, adică îl iei rapid în momentul în care vrei să ieși poate la cumpărături sau vrei să faci ceva rapid, să cobori până jos, să, nu știu, ai ceva de rezolvat administrativ. Este ușor de purtat, nici nu ține foarte mult, dar nici nu deranjează pe nimeni. Adică e genul de parfum care l-ai pus într-o jumătate de oră, o oră, poate că nu se mai prea simte, se apropie foarte mult de piele. Dar până la urmă, asta este și ideea lui, un parfum de vară, răcoritor, ca un mic ritual așa de răsfăț în momentul în care e foarte cald afară. Adică astea două mi se pare că se potrivesc foarte bine când chiar nu ai chef să porți parfum și sunt temperaturi foarte mari. Restul mai, nu știu, depinde de fiecare, dar cele două mi se par foarte potrivite pentru călduri extreme, pentru vară. Eu le-am purtat vara asta, de obicei vara simt nevoia de parfumuri care mă scot din starea aceea de leșin și de lipsă de chef, pentru că nu sunt foarte fană căldură și atunci de aceea am și ales această listă în care am inclus și parfumurile mele de vară. Un alt parfum de vară, dar mai greu de purtat, aș zice un pic, este Mystic Bouquet, care seamănă bine cu Valaya și este acel parfum de spa, acel parfum de așternuturi curate, de tricouri curate puse la întins, cam așa mi se pare, cu un mosc foarte curat, plus și la acesta are acea notă de aldehide. Nota aldehidică, de aldehide, nu este chiar pe placul tuturor, adică trebuie să-ți placă cumva și să rezonezi cu acea notă, pentru că e mai greuță un pic, greu de înțeles, mai nișată un pic și de aceea trebuie un pic de prudență cu acest parfum și mai întâi să-l încercați. Oricum e bine pe toate să le încercați înainte, dar și la acesta trebuie atenție cu acea notă. Că nici eu poate că nu eram foarte fană la început, adică până am înțeles, deși mie mi-a plăcut Valaya de la început, însă pot să spun că e o notă pe care nu pot să o port tot timpul, un parfum spre care nu tind tot timpul, nu întind mâna spre el cum întind spre altele, când e mai ușor să le port mai des. Dar ziceam și în videoclipurile trecute, ziceam și în celelalte videouri postate că parfumul ăsta cumva îmi dă o stare de bine, în sensul în care tot așa mă transportă într-un loc în care este foarte mult verde în jurul meu și sunt multe flori albe mai gingașe. Este acel parfum angelic, foarte feminin și acele flori albe sunt foarte suave și curate, adică nu sunt încărcate, grele, cum sunt alte parfumuri cu iasomie sau... E vorba doar de prospețimea și faptul că prin nota lui aldehidică plus fructele, plus are și ceva lemn, cred că de santal, dacă nu mă înșel acesta, față de Valaya, adică e o diferență între ele două, plus notele lemnoase. Da, este strict un parfum de sezon cald, care proiectează foarte mult pentru un parfum proaspăt, mai ales primăvara, mi se pare că se potrivește perfect cu decorul ăla când la fel ieși pe stradă și ai peste tot copaci înfloriți, cu floricele albe, roz, de toate culorile, cu liliac, cu de toate, cu lăcrămioare. Tot acâmul ăsta de flori suave de primăvară sunt în acest buchet. Bun. Un parfum care îmi dă o amintire foarte faină, îmi redă o amintire foarte faină, este Tezorii Oriente, pentru că Thalassothérapie, se și cheamă Thalassothérapie, mă duce cu gândul în mijlocul unei vacanțe
cu mult înot, cu multă apă în jurul meu, o apă foarte albastră și foarte sărată, cum este apa Mării Roșii, de exemplu, unde de obicei fac snorkeling. Și de aceea l-am și inclus în topul ăsta, pentru că mă transportă în acea amintire. Înconjurată fiind de pești, înconjurată fiind de foarte multă apă, peste care plutesc așa și văd viața subacvatică. Este fix genul acela de parfum. El are niște note aromatice, are și o notă de alge marine care se simte și automat se potrivește cu acel moment din viața mea. Este și foarte ieftin, dar cred că merge purtat chiar în decorul ăla, adică cumva îl văd mai degrabă purtat în momentele acelea sau dacă vreau să-mi amintesc de acele momente. Clar te face mai fericită dacă îți place, cum îmi place și mie foarte mult, apa, marea, înotul și ideea de vacanță într-un loc de genul acesta. Un parfumel pe care l-am purtat acum 2 veri, cam așa, în special, este Lira. Și Lira mi se pare că este acel parfum care îți dă o stare de bine. Acel parfum cu lavandă, cu portocală roșie, cu ceva caramel, plus o notă de tartă de lămâie care se simte în el. El nu are propriu-zis o notă de lămâie sau de tartă de lămâie, dar prin acel mix dintre portocală roșie, caramel și lavandă iese în evidență. Plus ceva spicy, dacă nu mă înșel. Și este acel parfum care poate fi purtat și în preajma sărbătorilor, pentru că îți dă vibe-ul ăla de moment mai special. Poate fi purtat și vara fără probleme, pe orice temperatură, nu este un curman care să sufoce. Pe mine nu a ținut atât de mult, din păcate, acest Lira, deși mi-a plăcut foarte mult ADN-ul lui, adică dintre toate de la Casa Moratti, dintre Italica, Lira și Dama Bianca, am mers pe Lira. Mi s-a părut cel mai potrivit pentru personalitatea mea. Mie îmi place foarte mult, în general, contrastul ăla între dulceață și elementul mai vesel, care scoate din anonimat. Adică mi se pare că e mai original. De fapt, asta este și ideea în momentul în care vă prezint parfumuri. Vă prezint și parfumuri care mi se par mai originale. La un moment dat tindeam foarte mult spre el și acum îl mai port, desigur. Acum am și o alternativă la el, pentru că pe mine nu a persistat foarte bine. Altfel chiar aș fi cumpărat originalul fără probleme, dar parcă simt eu că nu prea persista atât de bine. Însă îi merită să fie în categoria asta de parfumuri care mă fac fericită, pentru că este până la urmă și despre miros și despre ce stări îți trezesc. Un alt parfum care mă bine dispune și este tot în zona aceasta tropicală, aș spune, este Vanilla Cream Macaron. Și Vanilla Cream Macaron mă duce cu gândul mă duce cumva la ideea de insulă tropicală, cam așa. Insulă tropicală, cocktail, viață lipsită de griji, viață trăită așa într-un ritm foarte plăcut, în care nu trebuie neapărat, n-ai nimic pe agenda, n-ai o responsabilitate care frige, ceva important de făcut, pentru că e totul super simplu și lejer. Cam așa văd acest parfum. Este un parfum deserticios. Îmi place foarte mult și atomizatorul lui.
cum împrăști așa un abur frumos mirositor, miroase a banane, trebuie să-ți placă totuși nota de banană, miroase a pina colada, pentru că are și niște frișcă în el, are și vanilie, parcă se simte și un pic de ananas, probabil datorită combinației cu banane. Deci fix ca un pina colada, la început poate și un pic banana bread, dar mai mult în direcția de pina colada, mi se pare că se duce. Și e cremos, pe piele devine cremos datorită acelei cruste și delicioase plus frișca delicioasă din mijloc. De aceea îmi dă și vibe-ul acela tropical, pentru că are și, mi se pare, mixul ăsta de ananas plus banană, un combo tropical, care se potrivește foarte bine pe o insulă exotică. Așa, pe acesta de bea l-am cumpărat, pe Vanilla Cream Macaron, l-am cumpărat lunile trecute și eram un pic sceptică cu nota de banană, mă rog, ananas. Nu știam ce să cred, dacă o să-mi placă sau nu și cum o să fie acest parfum, pentru că nu mai am așa ceva în colecție, dar este exact genul acela de parfum spre care te îndrepți, poate chiar când vrei să-l porți prin casă sau seara sau când faci o plimbare pe afară cu prietenii, adică așa, e flower power, așa îl simt, e flower power, slow living, pe direcția aceea. Și dacă ar fi să aleg un parfum pe care l-aș lua cu mine într-o vacanță, am fost în Maldive și a fost un loc unde m-am simțit foarte, foarte fericită. Adică acolo chiar am simțit că nu mai am nicio grijă. Și într-un concediu de genul, unde ai doar oceanul, pești, soare, nisip alb, peisaj ca într-o vedere, pe acesta l-aș lua. Aș lua un Lira cu mine, un Paris Corner Indomitable, Flora Botanica, clar, de obicei oricum este parfumul meu de vacanță și de amintiri frumoase, și poate un Mystic Bouquet sau un Thalassotherapi, ceva așa mai acvatic, proaspăt, dar acesta clar ar fi cu mine în bagaj. Nu pot să iau foarte multe, nu o să iau în toată casa, aș lua mai degrabă travel size-uri, dar mi se pare că se potrivește foarte bine într-un astfel de decor. Bun. Și dacă am terminat cu parfumurile astea mai luminoase, vesele, spuneam că Chancre Noir ar putea fi foarte, foarte lejer în acest top, pentru că n-am nicio problemă să port mai întunecate. Un alt parfum. Acesta este mai mult în direcția de pasiune, așa, de parcă din direcția de o dragoste din aceea obsesivă, așa mi se pare, și este vorba de Angelique Noir, de la Guerlain, preferatul meu. Să-mi spuneți și voi în comentarii cum vi se pare Angelique Noir, dacă la fel îl percepeți ca pe un parfum foarte deosebit, elegant, feminin și special și pe care l-ați vedea într-un clasament aparte în parfumurile voastre de suflet, printre parfumurile voastre de suflet. Eu clar îl văd așa. Este un parfum care mi-aș dori sticlă întreagă, n-am găsit nicio clonă așa să fie ca el și m-am dat acum cu el un pic. Trebuie să țin de mostra aceasta. Acea verdeață din el mi se pare că mă duce un pic în povestea Flora Botanica. Este tot, da, este tot verdele ăla foarte frumos, foarte unicat și mi se pare că notele verzi pe mine chiar mă fac fericită. Adică cred că sunt notele mele preferate, în special în combinații de genul ăsta. Și a Flora Botanica este o densitate, așa, o complexitate a notei de Angelica din el, care se simte foarte frumos în acest parfum, e foarte frumos redată și desigur e mai de seară și mai elegant decât Flora Botanica.
Are și o ambră foarte frumoasă în bază, este pudrățel. Are piper roz în deschidere și mie îmi place nota de piper roz în parfumuri, adică mi se pare că îi dă o anumită savoare. Are o notă de chimen care nu mă deranjează deloc în parfumul ăsta. În realitate nu sunt foarte fană chimen, dar se pare că în Angelic Noir chiar îmi place. Și Angelica este și în notele de bază și în nota de deschidere, adică se simte foarte frumos nota aceea verde pe tot parcursul, pe toată călătoria prin parfum. Dacă se creează o conexiune, cum s-a creat între mine și acest parfum, clar este un parfum care merită. Adică eu așa îmi dau seama cât de mult îl ador. Și este un parfum care te bântuie. Odată ce l-ai încercat, nu mai poți să-l uiți. Eu n-am putut să-l uit. Și nu pot, adică trebuie tot timpul să-l am în colecție. Și să-l simt. E posibil, cum spuneam, să-mi placă foarte mult notele verzi și în special nota de Angelica, pentru că parfumul ăsta elegant și feminin și misterios este la loc de cinste. Și tot un parfum care are o ambră foarte frumoasă și niște note condimentate, calde, care se potrivește perfect cu o zi de toamnă, poate mai mult decât Angelic Noir, care are și o prospețime prin notele verzi, la fel cum are și Flora Botanica. Astea două cred că sunt printre preferatele mele, cu schimbatul stării, scosul din anxietate și așa mai departe. Dar și Camera Cahua este un parfum atât de cald, condimentat, că miroase practic ca o îmbrățișare, adică te învăluie atât de frumos, ca o îmbrățișare într-o zi de toamnă ploioasă. Cam așa se simte și este un parfum extrem de frumos, mai frumos decât celelalte Camera, cred, pentru că primul este prea dulce, al treilea e mult prea masculin. Este exact la mijloc, are și o notă de cafea faină, are și notă de scorțișoară, praline, boabe tonka, este foarte dulce, este spicy. Mă bucur că l-am cumpărat, am ezitat dacă să cumpăr sau nu acest parfum inițial. Eu am pus ochii la un moment dat și pe Angel Share, acum nu mai sunt atât de fană acel ADN care a fost copiat de prea multe ori și mi se pare mult prea mult deja, dar Cahua mi se pare varianta potrivită dacă vreți să aveți o zi mai bună în sezon rece. E liniște, e natură în jur și cu acest parfumel lângă, poate și cu o ciocolată caldă, ca să fie tacâmul complet. Bun, mi-a venit între timp și giveaway-ul pentru voi cu make-up sponge aici, în cutie, plus un Sol de Janeiro Cheirosa 71, da, nou-nouț, sigilat aici în cutie și posibil, și mă gândeam la acest parfumel din colecția mea, Marshmallow Blush, plus alte mostre pe care vreau să le testați și voi și o să le pun în pachetul pentru giveaway. Așa că nu uitați să comentați la videoul cu parfumuri persistente, unde am scris în titlu de giveaway. Acolo, dacă îmi lăsați comentarii, aveți o șansă cât de curând să fiți trași la sorți și să anunț câștigătorul în clipurile următoare. Și să-mi lăsați în comentariile de acum ce parfumuri vă fac pe voi fericite, mai feminine, mai frumoase și vă trezesc sentimente de nostalgie. Aștept în comentarii să vorbim, acolo îmi place să aflu toate noutățile de la voi. V-am pupat și pe data viitoare!